Bună, dragilor! Haideți să mă prezint în primul rând. Numele meu este Florin și țin să vin pe acest canal de YouTube cu câteva înregistrări, cum și alții au venit pe acest canal de YouTube cu mai multe înregistrări în care au transformat dintr-o după și mi-aș dori să vin și eu în întâmpinarea altor persoane care au intenția de a-și transforma dintr-o după o autorulotă, să vin cu câteva filmări cu ceea ce voi face eu, pentru că și m-am inspirat din ceea ce au făcut alții și am zis să cu cât mai multe postări la diverse persoane. Sper să fie un avantaj pentru viitoarele persoane care vor să facă un asemenea lucru, o asemenea transformare. Dragilor, eu am achiziționat un Volkswagen Crafter din 2012 de motor de 2163 de cai putere. E un pic vechiuț, dar să sperăm că ne vom folosi de el cât mai mult cu putință. Ceea ce vreau să fac este să-mi transform într-o autorulotă cu panouri solare, cu baterii, cu tot ceea ce trebuie, să creăm așa niște condiții de trai ca și cum ai avea acasă, dar în spații mult mai reduse. N-am apucat să fac o primă înregistrare, un prim video cum am realizat și am montat 4 geamuri, 2 geamuri, unul pe ușa laterală și unul în spatele șoferului. Iar pe ușile din spate am montat și acolo alte 2 geamuri, stânga-dreapta. Geamuri pe care eu le-am ales a fi, să vă spun așa, termopan, adică o sticlă dublă, pentru a fi cât mai bune pe timpul iernii, pe timpul rece. Fumurii, bineînțeles. Iar cel din spatele șoferului am optat pentru un geam cu deschidere. Acela e un geam normal, practic nu se poate face cu sticlă dublă, termopan. Și acela e cu deschidere. Din ceea ce vedeți și în spatele meu, am optat pentru o izolație cu Armaflex de 2 cm. Și o altă rolă care se vede acolo e pentru un Isoflex pentru vibrația caroseriei, pentru a reduce cât mai mult vibrațiile și zgomotele astea insuportabile, cum spunea un alt, să spunem așa, un alt coleg, o altă persoană care a făcut asemenea transformări pentru a evita vibrațiilor și ca tabla să sune practic ca o tigaie. Dar cam atât pentru astăzi. E primul video, prima mea înregistrare. Sper să, prin ceea ce fac, să vin în întâmpinarea celorlalte persoane care fac asemenea transformări, să vin cu un lucru bun și eu prin prezentările mele. Eu vă mulțumesc și ne vedem pe data viitoare. Vă salut, dragilor, ceau, ceau! Bună, dragilor, din nou. Astăzi vă prezint, cum am spus în episodul trecut, că am apucat de transformarea unei dubițe într-o autorulotă. Acum am să vă prezint această dubiță care
să zicem că ne-am apucat de lucru la ea. După cum spuneam, aceasta este dubița. Îmi cer scuze pentru efectul lumina prea slabă pe care o avem. După cum vă spuneam, acolo este acel geam cu deschidere. Aici avem un paravan pe care îl vom demonta. Da? În spate avem acele geamuri la care vă spuneam că le-am montat deja. Îmi pare rău că nu am apucat să fac un video cu ele. Acum vom pune izoflexul, antivibrații și așa. Iar aici avem acel geam pe ușa laterală, un geam de 1,30 fumuriu. Atât estetic cât și lumină și așa, mi-a plăcut aceste geamuri. Uitați cât de frumos vine. Și din spate, am spus, lumină aici nu prea. Haideți să închidem. Uitați, acestea sunt geamurile din spate. Se văd foarte frumos. Iar aici avem Armaflex-ul, 3 role de Armaflex, ceea ce înseamnă un 18 metri pătrați. Această podea o vom scoate. Aici am avut niște panouri de Tego prinse care sunt aici. Da? Nu știu dacă o să le mai folosesc sau nu o să le mai folosesc, dar e un Tego care e destul de rezistent. Și acum să ne apucăm să dăm și acest perete jos. Da? După care ne apucăm să punem tot izoflexul și izolația. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vom revedea la un alt video. La revedere, dragilor! După cum vedeți, dragilor, am scos bancheta. Am pus-o aici în spate, în ideea, deci asta va rămâne acest spațiu. Încă panoul nu am terminat să-l dau jos pentru că are niște șuruburi. Pentru că de asta am scos și bancheta. Are niște șuruburi aici care practic au ruginit și nu le mai pot scoate decât cu flexul. Da? Și acolo, dar panoul restul e desfăcut, îl dau jos. Aici o să trebuiască să facem curățenie, să curățăm cu flexul, cu o perie de sârmă și după care vom da un grunt, o vopsea antirugină. Aici s-a strâns tot felul de mizerie de apă, sticle și toate nebuniile, dar bine, asta nu e o problemă. Și cum vă spuneam, am intenția de a pune aceste două locuri, să le pun aici în spatele băii, practic, pentru că din spatele acestei banchete și până în oala de la roată voi face baia, ceea ce înseamnă că am de la partea de jos de la roată și până în spatele banchetei am 1 metru. Și acolo am intenție să fac baia, cabina de duș, să-i spunem așa. Vedeți? Și practic, dacă stau și mă gândesc, acest spațiu care se vede așa va fi bucătăria. Iar acest spațiu, cum se vede Tego aici, va fi practic spațiu de trecere printre bucătărie și
această banchetă. Eu cred că e destul de comod și destul spațiu. Aici mai rămâne, nu știu, vă cer și o idee pentru cei care au făcut și pentru cei care ar putea să-mi dea un sfat. Mi-ar rămâne, deci practic acum până în panou și până în banchetă îmi rămân practic 88 de centimetri, 85 de centimetri să spunem, da? Îmi rămân 85 de centimetri. Practic, eu aici dacă fac o masă dintre aia cu picior pliabil care o pot lăsa și în jos și să pun o saltea, practic aici pentru copii pot să fac un spațiu de dormit, nu? Și cam atât. E un pic de muncă este, dar abia e începutul. Deci, cum vă spuneam, aceasta este fereastra cu deschidere. Acum se deschide ceva mai greu pentru că e nouă, vedeți? Are destul de deschidere. Mama mia, și lansetele sunt acolo care zice, haide să mergem la un pește, dar vara asta cred că ne sare partida de pescuit, dar când în proporție de un 50-60% când va fi gata această dubă, va fi această autorulată, o să facem și o noapte la un pescuit. Ok. Cam atât, dragilor. Dar încă nu i-am dat un nume. Nu i-am dat un nume la această autorulută. Eu mă gândeam să-i spun Maia. Prințesa Maia. Ce spuneți? Să-i spunem Prințesa Maia? Ia ajutați-mă cu un nume. Vă mulțumesc, dragii mei.